Biserica reformată din Dumbrăvioara a fost construită de contele Telechi Samuel în stil baroc, pe baza planurilor realizate de arhitectul Mihai Peci. Maestrii executanți, zidarul german Johann Hoffmann, dulgherul Mihai Györfi, tâmplarul care a realizat băncile Vilmos Müncher, au fost contractați din Târgu Mureș, dar portalul clasicizant, frumos executat, a fost sculptat în Cluj. Atragem atenția vizitatorilor mai îndrăzneți și asupra turnului bisericii, nu doar din cauza priveliștii pitorești asupra satului, ci și datorită însemnelor de pelerinaj ce reprezintă o raritate aflate pe peretele clopotului medieval mare.